Faci dragă, dragă? Ce-ai găsit? Cred că a găsit tati ceva acolo. Ia să văd. Ce e acolo? Ce-i? Niște floricele? Da. Wow! Miros frumos? Mama, ce vrei mai mânca niciun. Tati, tu ce ai găsit acolo? Ce e acolo? Niște floricele? Da, niște mici. Ia să vedem. Wow! Ai văzut, mama? Și mai de unul. Vrei să le țină tata? Le dau drumul? Nu dai. Uite ce brăduț frumos! Tati, dă-mă-le mie. Tati. Da, ține-l de aia. Unde sunt? Au dispărut? Au căzut. Hai să luăm altele. Eu. Ata. Ale. Haide, hai după tati. Pe acolo pe cărare. Hai să căutăm o veveriță. De ce? Picele mici. Sau un iepuraș? Ce căutăm? Un Mickey Mouse. Pe Mickey Mouse? Tati. Da. Ajută-mă. Hai că vine, tati. Ce? Vrei să te întorci? Nu. Stai să o ajut pe Sofia. Uite, tati. Ce s-a întâmplat? Tati. Ai luat altele? Ține-le, na. Nu. Cine-te? Nu, dar dacă eu le țin astea, după aia nu mai pot să te ajut, că nu mai am o mânuță. Dă mie mânuța. Dă-mă-le mie. Ce vreau cu ele. Ce e aia? Tati, E rășină. Cineva a tăiat coajă de la copac și atunci au fost rășină. Dadi. Da. Hai, vină. Vin acum. Hai, vină. Vin. Ce să căutăm? Comente pe mericiu. Băt? Da, da. Stai un pic, tata, stai un pic. Aici se aude? Te prind. Unu, doi, trei și te prind! Te prind acum! Am ajuns lângă tine! Ai înfusit? Ai trecut pe lângă mine și nu te-am prins. E, acum te ajung din urmă. Acum. Sunt lângă tine. Sunt lângă tine și te-am prins. Am ajuns. Ia de mașina. Uite-o. Cine ajunge prima la mașină? Cred că eu. Cred că eu ajung prima. Ia.
Uite, tati, cum ne întrec fetițele astea. Mă vă prind.